besoin de toi, maître. Heureuse est la mère qui t'a porté et allaitée. Heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui l'observent. Apprends-nous à prier, comme Jean l'a appris à ses disciples. Quand vous priez, dites « Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Protège-nous contre la tentation et délivre-nous du mal. » Dans les Saintes Écritures, Dieu déclare que le Messie viendrait pour être le sauveur du monde. La vie de Jésus prouve qu'il est bien celui dont les prophètes avaient parlé. Ésaïe a prophétisé que la Vierge deviendrait enceinte et qu'elle enfanterait un fils. Des siècles plus tard, la naissance de Jésus accomplissait cette prophétie. Les Saintes Écritures déclaraient que le saint à naître serait appelé le Fils de Dieu. Cela signifiait que Jésus serait le Fils de Dieu au sens spirituel et non au sens physique. Nous le voyons par sa manière de vivre. Il a guéri des malades, il a pardonné leurs péchés, les a ramenés à Dieu et leur a promis une place dans le royaume éternel de Dieu. Il s'est offert lui-même en sacrifice pour le péché à leur place. Puis il est revenu à la vie, victorieux sur la mort selon le plan de Dieu. Jésus a dit « Personne ne me prend la vie, mais je la donne de ma propre volonté. » La vie de Jésus n'a pas seulement accompli les écrits des prophètes, mais elle a aussi confirmé la vérité de la sainte parole de Dieu. Les prophètes avaient écrit « Ta parole, ô mon Dieu, est parfaite, elle dure à toujours. » Jésus lui-même a dit « Le ciel et la terre disparaîtront, tandis que mes paroles ne disparaîtront jamais. » Jésus est venu pour nous donner la vie dans toute sa plénitude. Et quand l'homme a désobéi à Dieu dans le jardin d'Éden, il a choisi sa propre voie et ses actions l'ont séparé du Créateur. Les Saintes Écritures déclarent que tous ont péché et que le salaire que paye le péché, c'est la mort. Il s'agit de la mort spirituelle, éternelle séparation d'avec Dieu. Mais tout comme Dieu a donné un bélier pour qu'il meure à la place du fils d'Abraham, ainsi il a envoyé Jésus, le Messie, mourir à notre place. Sa vie, sa mort et sa résurrection restaurent la relation entre Dieu et tous ceux qui mettent leur confiance en lui. Maintenant, non seulement Jésus pardonne les péchés de ceux qui le suivent, mais il les sauve aussi du jugement éternel de Dieu. Ils sont sûrs d'aller au paradis et de vivre avec lui pour toujours. C'est cette vie et cette liberté de la culpabilité et du pouvoir du péché que Jésus offre à chacun aujourd'hui. Cela ne veut pas dire suivre une religion, mais choisir d'avoir foi en Jésus qui dit « Je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. » Cela veut dire se tourner vers Dieu et croire que Jésus vient dans nos vies pardonner nos péchés et nous rendre tels qu'il veut que nous soyons. Il ne suffit pas d'approuver intellectuellement ce qu'il dit, ni de vivre une expérience émotionnelle. Nous le recevons par grâce, au moyen de la foi, par un acte de notre volonté. Lorsque quelqu'un est prêt à suivre Jésus le Messie, il peut lui parler par une simple prière. Peut-être êtes-vous prêt maintenant à ouvrir votre vie à Dieu. Si oui, vous pouvez vous joindre à la prière suivante, silencieusement.
dans votre cœur. Seigneur Jésus, j'ai besoin de toi. Merci d'être mort sur la croix pour mes péchés. Je confesse mes péchés et je m'en repens. Je t'ouvre la porte de ma vie et je te reçois comme mon Sauveur et Seigneur. Merci de me pardonner mes péchés et de me donner la vie éternelle. Fais de moi le genre de personne que tu veux que je sois. Maintenant que je deviens l'un de ceux qui te suivent. Amen. Jésus a dit à propos de ses disciples, « Mes brebis écoutent ma voix, je les connais et elles me suivent. » Pour expérimenter la vie en abondance promise par Jésus, ceux qui le suivent parlent à Dieu chaque jour dans la prière et lisent ou écoutent sa parole. Ils parlent de lui à d'autres personnes et rencontrent régulièrement ceux qui l'aiment et le suivent. N'oubliez pas sa merveilleuse promesse. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Et sachez-le, je vais être avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Am nevoie de tine! Ferice de mama care te-a purtat și te-a alăptat. Ferice mai degrabă de cei ce aud cuvântul lui Dumnezeu și îl împlinesc. Învață-ne să ne rugăm, așa cum și Ioan și-a învățat ucenicii. Când vă rugați să spuneți, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Cu mult timp în urmă, profeții au scris în Scripturi că Dumnezeu va trimite pe Mesia să ierte păcătoșii și să refacă relația cu Dumnezeu. Viața lui Iisus dovedește că El este cu adevărat Mântuitorul. Profetul Isaia a scris: o fecioară va rămâne însărcinată și va aduce pe lume un fiu, și așa s-a împlinit. Dumnezeu, prin puterea Lui, a făcut ca Maria, deși fecioară, să rămână însărcinată și să dea naștere lui Iisus. După cum a fost scris în Scripturi, miracolul nașterii lui a fost un semn de la Dumnezeu că acest copil era Mesia, acela pe care Domnul îl numește Fiul Său. Când oamenii l-au văzut pe Iisus, au descoperit natura și puterea lui Dumnezeu. El a vindecat norodul, le-a iertat păcatele și le-a promis un loc în împărăția lui veșnică. Iisus și-a sacrificat viața și a fost pedepsit pentru toată omenirea. Apoi a înviat, dovedind că puterea lui este mai mare decât moartea. Iisus Mesia a spus: am puterea să-mi dau viața și puterea să o iau înapoi. Viața lui Iisus a împlinit cele spuse de profeți și a confirmat cuvântul sfânt al lui Dumnezeu, ca fiind perfect neschimbat, precum au prezis profeții. Iisus este cuvântul lui Dumnezeu. Prin Iisus Dumnezeu se revelează pe sine întregii omeniri. Iisus a venit să ne dea o viață împlinită, precum Dumnezeu a plănuit-o pentru primul om și pentru prima femeie.
Dar ei nu s-au încrezut în Dumnezeu și n-au ascultat de porunca Lui. În Scripturi este scris, căci toți oamenii au păcătuit și că plata păcatului este moartea. Cei ce au păcătuit nu vor putea trăi și avea vreo legătură cu Dumnezeu. Așa cum Dumnezeu a realizat sacrificiul berbecului în locul fiului lui Avraam, Dumnezeu a trimis pe Iisus să moară în locul oamenilor. A făcut aceasta pentru ca cei ce cred în Iisus să poată intra în prezența Domnului. Ca urmare, cei ce îl vor urma pe Iisus vor scăpa de pedeapsa iadului și vor putea trăi veșnic cu Dumnezeu. După ce Iisus a înviat din morți, le-a spus discipolilor: oamenii în numele meu vor propovădui tuturor neamurilor că Dumnezeu iartă păcatele tuturor celor ce se pocăiesc și cred în El. Iisus a mai spus că îl va trimite pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să fie cu ucenicii, să-i îndrume în adevăr și să le dea puterea să urmeze căile Domnului. Când femeia păcătoasă s-a pocăit și a început să-L urmeze pe Iisus, El i-a spus: păcatele îți sunt iertate, credința ta în mine te-a mântuit. Oricine poate fi salvat de harul lui Dumnezeu prin credință în Iisus. El are puterea să ierte păcatele. Cei ce se decid să-L urmeze pe Iisus pot începe relația cu El prin a spune o rugăciune prin care să-și exprime credința folosind cuvinte precum acestea: Doamne Dumnezeule, Tu ești drept, îți mulțumesc că mă iubești. Îmi pare rău că n-am ascultat de poruncile Tale și că am păcătuit împotriva Ta. Îți mulțumesc că L-ai trimis pe Iisus să moară pe cruce pentru mine și că L-ai înviat din morți. Îți mulțumesc că El a plătit pentru păcatele mele. Vreau să urmez calea Ta și L accept pe Iisus ca Mântuitor și Domn. Îți mulțumesc că mi-ai iertat toate păcatele și ai făcut posibil să pot trăi cu Tine veșnic în împărăția Ta. Te rog să-mi dai Duhul Tău cel Sfânt să fie cu mine și să mă îndrume pe calea Ta. Mă rog să-mi dai putere să Te iubesc cu toată inima și să duc o viață care să fie pe placul Tău. Numele Tău să fie proslăvit peste tot în întreaga lume. Amin. Iisus a spus despre cei ce-L urmează: oile mele ascultă glasul meu, eu le cunosc și ele vin după mine. Urmașii lui Iisus se întâlnesc împreună, se roagă zilnic, studiază cuvintele Lui din Scripturi, caută să urmeze exemplul Lui și spun altora despre El. Iisus îi îndrumă și îi împuternicește prin prezența Duhului Sfânt în inima lor. Ei își amintesc de ultimile cuvinte spuse de Iisus urmașilor Lui înainte de a se înălța pe onor la tronul Său din cer: Dumnezeu mi-a dat toată puterea în cer și pe pământ. Fiți siguri de asta, eu sunt cu voi întotdeauna, în vecii vecilor.